în muzeele din Ucraina, Basarabia, România, se găsesc minunate vase zise de Cucuteni Tripolia. E o civilizație extraordinară de acum peste 6.000 de ani pe teritoriul care se află acum între Ucraina, Basarabia și România. Problema e că nu știm mare lucru despre această cultură, putem face tot felul de ipoteze, speculații, putem admira aceste vase extraordinare cu spiralele lor care simbolizează cine știe ce, soarele, ciclurile naturale, complementaritatea dintre feminin și masculin, Dumnezeu știe. Putem de asemenea să ne gândim că era o societate pașnică, fără războaie, un fel de paradis pierdut. Asta însă e preistoria, cu peste 6.000 de ani. Istoria propriu-zisă începe cu relatările lui Herodot, primul istoric în secolul V înainte de Hristos, care vorbește despre sciții din sudul Ucrainei și de asemenea, legat de România, de geți. Așa cum vorbește despre sciți, la fel vorbește și despre geți. La sciți, reperul lui este Anacarsis, care ar fi studiat în Grecia și apoi s-ar fi întors în Sciția lui natală. Dar Herodot vorbește de asemenea despre Zamolxe. Zamolxe fiind un înțelept care învățase alături de Pitagora și apoi se întorsese în rândul geților și i-a păcălit pe geți, făcându-i să creadă că a înviat. Și în felul ăsta i-a convins, spune Herodot, pe geți că există viață după moarte și că el, Zamolxe, a înviat. Herodot e plin de asemenea anecdote, e un autor absolut savuros. Voiam să menționez această referință pe care o găsim în cultura greacă la Zamolxe, așa cum avem referințe și la Anacarsis pentru sciți. Dincolo de asemenea povești reale sau inventate, există o prezență grecească foarte importantă și în Ucraina și în România. Primele orașe de pe teritoriul României sunt colonii grecești. Histria, Tomis, Calatis, la fel ca și în sudul Ucrainei. Oldia sau Chersonez sau Teodosia. Este exact același fenomen, aceeași influență grecească încă din antichitate, pentru că grecii erau prezenți pe țărmurile Mării Negre. Apoi prezența grecească a continuat sub forma Imperiului Bizantin, însă, spre deosebire de Ucraina, România actuală, mai exact o parte din România actuală, a făcut parte din Imperiul Roman și avem foarte devreme această influență latină în cultura română, care reprezintă o diferență între Ucraina și România. Apoi mai e o mare diferență și anume faptul că în țările române nu există un principe care să se fi convertit la creștinism, cum există figura lui Vladimir, care se convertește în 988 la creștinism. Țările române apar de la început ca state creștine, în secolul XIV, și iarăși e interesant că acest lucru se întâmplă în secolul XIV, după acea mare catastrofă a invaziei mongole din secolul XIII. Invazie mongolă care a făcut praf Imperiul Chievean, a ajuns apoi până în țările române. De-al minteri, țările române, ca și Ucraina, fuseseră bântuite de aceleași popoare migratoare, pecenegi, cumani, avari și așa mai departe. Ori, în secolul XIV, Imperiul Chievean nu mai există, iar o parte din Ucraina actuală devine parte integrantă din regatul lituano-polonez. La fel se întâmplă și cu țările române, care sunt situate între mai multe mari puteri.
Și anume în secolul XIV, care sunt marile puteri din zonă: Polonia, regatul polono-lituanian, Ungaria, evident, Hanatul tătărăsc, Hoarda de Aur și, din păcate, pe final numai Imperiul Bizantin, care se tot micșorează pe tot parcursul secolului XIV și apoi în secolul XV este cucerit de turci. Da? Asta este contextul în care apar țările române, da? Niște mici entități creștine, ortodoxe, înconjurate de mari puteri, în mare aceleași mari puteri care au contat atât de mult și pentru istoria Ucrainei. Deci originile României sunt în mare măsură asemănătoare cu originile Ucrainei. Ar trebui să conștientizăm cât de multe avem în comun încă de la origini.